Speranța are misiunea, în primul rând, de a ajuta femeile tinere să-și realizeze aspirațiile sale de a deveni lidere în viața economică, socială și politică. Dar în același timp, proiectul Speranța are posibilitatea să faciliteze crearea unei comunități a participantelor de pe ambele maluri ale Nistrului. Școala Speranța are mai multe scopuri. În acest caz este și scopul de a facilita procesul democratic în societatea din Republica Moldova. Мы действительно думаем, что необходимость в этой школе востребована, и чрезвычайно рады, что есть демонстрация интереса, и сегодняшнее участие в открытии и первой сессии является тому подтверждением и доказательством. Мы видим, насколько плодотворны, эффективны и показательны оказались эти занятия в рамках школы. Как для участниц, которые только начинают свое становление, так и для молодых женщин более зрелого возраста. Leadership is so important, especially for women who are learning the skills and the ability to express themselves and take a place in society. Our societies have made so much progress in the past 100 years with women coming to positions of leadership, and it's a goal of the United States Embassy to make sure that that continues to happen. That's why we like to partner with organizations like this, which bring together people, develop the skills and the qualities that are necessary so individual people, women, can reach their aspirations and take their place, their rightful place in society. Un proiect foarte lăudabil, ceea ce face Asociația de Politică Externă. Avem nevoie de femei lideri, avem nevoie de implicarea femeilor tinere, mai cu seamă, în aceste activități publice, civice și politice. Lider înseamnă nu doar lider politic, poate fi lider comunitar, poate fi lider al unei mari asociații economice și, de altfel, femeile în Republica Moldova s-au manifestat ca lideri și în domeniul politic, dar și în domeniul economic și chiar în domeniul cultural sau în domeniul civic. Școala Speranța cred că este o platformă perfectă de dialog dintre mai multe femei din mai multe domenii. Aici cred că găsim acele oportunități de discuții și de un hub unde avem un exchange de experiență. Am ales această școală pentru că sunt sigură că aici voi găsi multe răspunsuri la întrebările mele și voi găsi oportunități. Я считаю, что школа «Надежда» – это отличная возможность как для женщин из левого берега, так и от правого показать себя, проявить свои лидерские способности. Почему это актуально? Почему надо развивать такие проекты, как «Школа «Надежда»? Потому что в Республике Молдова должно стать больше женщин, которые занимают руководящие должности, лидирующие позиции. Sunt foarte entuziasmată să particip la această școală care oferă posibilitatea să comunice femeile, să se cunoască, să participe într-un astfel de eveniment, ca să devină lumea mai democratică. Asta este un pas spre o Moldovă europeană, o Moldovă cu standarde europene. La școala Speranța noi încurajăm tinerile participante, noi susținem tinerile participante și noi le ghidăm cum să atingă noi niveluri în viața lor profesională.